Ceau, sunt Marlen de la Savori Urbane, iar astăzi vom face împreună prăjitura Coti cu foaie sfărâmată, o prăjitură cu un start generos de cremă și unul și mai generos de spumă, prăjitură cu aspect foarte festiv, foarte bună, cu foi fragede, cremă cu rom, cu cacao. Rețeta nu este una foarte veche, are cam 50 de ani, este super realizabilă. Așa că haideți să trecem la treabă. Deci haideți să vedem de ce avem nevoie pentru prăjitura Coti cu foaie sfărâmată. În primul rând ne vom ocupa de foile fragede. Pentru foi avem nevoie de 600 de grame de făină, 250 de grame de unt, deci un pachet de unt gras cu minim 82% grăsime, 4 gălbenușuri, zahăr vanilat, sare, evident, 100 de ml de lapte și 160 de grame de zahăr pudră. În primul rând, punem zahărul pudră, vanilia, untul și un pic de sare. Încă o dată. Și lăsăm un pic la frecat. Sunt 3 minute să se amestece. Și din când în când mai oprim, mai curățăm pereții vasului. Acum adăugăm cele 4 gălbenușuri. O să le dai drumul la toate. Așa. Le lăsăm să se mixeze, să se amestece un pic. Oprim un pic ca să mai curățăm pe aici. Așa, o amestecare mică. Părerea mea e că poți să pui acum făina, Da? laptele și să continui Iar acum fermentatul putem scurt. adăuga și făina și laptele. Și acum puțin, că a luat frage totuși. Să se compacteze, să fie omogen, dar nu-l frământăm în neștire, să nu facem rețeaua de gluten. Da, poate mai încet un pic așa. Da, să nu-ți stropească. Ne dă o tură cu spatula pe pereți și acum poți să dai drumul iar. Și mai continuăm puțin. Cum mi-a luat omogen? Da, acum au început să mai și strângă de aici de în partea de jos. Strângem cu spatula în mijloc, îl scoatem pe folie și îl dăm la frigider ca pe orice alt frage, măcar jumătate de oră să stea. Într-un final am putut să-l compactez în mijlocul vasului chiar cu mâna E prietenos, a luat-o să Da. vedă că e neted. și să-l și scot. Bravo! Deci nu ne mai chinuim cu Racleta. scraperul, racleta. Și punem într-o folie de plastic, mai patizăm un picuț, îl înfășurăm, îl învelim și îl punem să odihnească la frigider. Da, dar rece, jumătate de Rece. oră cel puțin. Prima parte a foilor este gata. Ne revedem după ce s-a mai odihnit și aluatul. Bun, am scos de la frigider aluatul pentru foile pentru prăjitura Coti cu blat sfărâmat. L-am pus pe cântar, avem 1170 de grame. Îl vom împărți în 3, pentru a face 3 foi, cu fiecare foaie fiind de 390 de grame. De grame, corect. 2 foi vor face parte din prăjitură și pe a treia, pe care o și facem un pic mai grosuță, chiar nu ne interesează, aia o să fie aia pe care o coacem și mâine o sfărâmăm. Că de-aia e foaie sfărâmată. A treia e De cantitate. acolo, da. Pregătim platul de lucru, înfăinăm un pic, din ochi aproximativ. Păi ia și pune direct pe cântar prima bucată și vezi cât ai și în funcție Da. de asta scoți sau pui. 362, poate fix bucățica asta. 390. Bun, pune deoparte. Restul înfoliezi până întins prima foaie. Volem ca să nu Practic ce ai facă împarți în crustă. 2 după aia, da, în 2. No, dă și întinde cu puțină făină. Tava e de 30 pe 40, asta mare în care întindem, în care vom coace. Și ne orientăm, evident, După dimensiunea tăvii, sigur. Ca să nu tot muți tava, poți măsura cu centimetru, dar din mai e de întins da. până o verifici. Asta e ok, mereu ușor. Înainte să ne apucăm de întinsul foilor, am pus cuptorul la preîncins la 170 de grade. No, ia centimetru, rigla și măsoară. Să fie undeva așa, un 29 pe 39, ca să-ți încapă în tavă. Aici e bine. Aici aș mai putea să-l mai duc Păi dur. chiar până aici. Asta. Nu. Și dacă acolo e prea gros, mai tai și pui unde e subțire. Am întins prima foaie
Iar acum începe distracția un pic. Nu va fi greu. Pune sucitorul și rulează pe sucitor și îți pregătești hârtie de cop să o tragi direct pe ea, după aia să o derulezi. Rulează întâi. Hai că e foarte bine. Perfect. Dă-i cu perforatorul, o mutăm în tavă, aranjăm marginile hârtiei și mergem la copt. Punem în tavă, aranjăm marginile să nu ne plemnure în cuptor. Partea asta la alta. Și mergem cu ea la cuptor la 170 de grade pentru 7 minute, 8 minute. vedem. Am făcut și a doua foaie, acum o perforăm și o punem în tavă. Ce fain, cu asta merge așa de ușor. Luăm, așezăm cu grijă. Am aranjat la asta marginile de înainte. Cea e urâta, care Da, nu ne asta interesează, chiar nu ne interesează, asta va fi cea sfărâmată mâine. Da, Cocem și pe asta. Deci ambele 7 minute la 170 70 de grade. Bun, haideți să vedem de ce avem nevoie pentru crema prăjiturei Coty, prăjitura cu blat sfărâmat. În primul rând avem nevoie de foaia în cauză care va veni sfărâmată. Apoi avem nevoie de 200 ml de apă, 60 de grame de zahăr tos, vanilie, zahăr vanilat, avem aici un pliculeț, 50 de ml de rom, le vom folosi aici favoritul nostru, Stro. 50 de grame de cacao, 160 de grame de gem de caise, 250 de grame de unt cu minim 82%, Moale moale la temperatura camerei Da. și 80 de grame de zahăr pudră Și un praf de sare. și un praf de sare, evident. Acum haideți să trecem la treabă. Pe uscat Este metoda cea mai bună de a scăpa de cocolașele din cacao. vom pune Ce facem? Punem cacao cu zahărul tos. Acum le amestecăm așa pe uscat, în cratiță. ca să se... Și se desfac foarte fain cocolașele de cacao, dacă există. Chiar dacă o cernem, ele tot timpul apar, știi? Și atunci mai simplu e așa. Și acum turnăm apa, încet, pe treptat și amestecăm. La început e o pastă și până se transformă în sirop. Treptat ca să putem și desface cocolașele. Da. Cacao stă în suspensie de obicei deasupra apei, știi cum îi plutește, face cocolașe, Da. trebuie să le fugărești după aia cu telul. E o distracție întreagă cu cacao. Se vor desface multe din ele la fiert. Așa că pune restul de apă și dai drumul pe foc mediu să fierbem siropul. Cu ce seamănă umplutura asta? De fapt, eu cred că chiar aia e inspirației. Pungi! Este exact prăjitura pungi pe care o mâncăm noi la Viena și pe care o făcea și străbunica Buia, cu resturi de blaturi, că îți rămân de la sărbători tot felul de capete de prăjituri, mă rog, blaturi simple. Și exact eu chestia asta, făceam un sirop de cacao fiert cu rom, ea punea și coajă de portocală rasă proaspătă și suc de portocală și neapărat gem de caisă, cum se zice la noi. Caisă. Gem de caisă, da. Da. Na, 3-4 minute fierbem siropul. Siropul a fiert destul. Da, s-a îngroșat așa. Iar acum îl tragem de pe foc. Adăugăm zahărul vanilat. Adăugăm și romul. Acum, fiind fierbinte siropul, o mare parte din alcool se va evapora și rămâne aroma aia foarte faină. Cine dorește poate folosi esență de rom, dar na, nu e ca și romul Stro. Da. Bun, iar acum vom schimba cu o lingură de lemn. Adăugăm gemul de caise. Da, de caise. Ce gros și fain e. Ce culoare superbă are. Amestecăm. În timp ce va sta câteva secunde, vom sparge foaia, urâta foaia de sacrificiu. Foaie spartă, foaie sfărâmată, o sfărâmi. Sfarmă foi. Uitați ce fragedă și faină e. Ăla e ca un fel de salam de biscuiți de lux acolo. Cu atâtea bunătăți în el. Și dacă au rămas bucăți mai mari, oricum la cât de fragedă este foaia, se vor... Aia absorbe tot acolo și se înmoaie, se face o cremă superbă. Ia cu hârtia și toarnă tot ce e în tavă.
Așa. Și gata. Unde e foaia? Nu mai. Se ca la Arad cu nu-i mai. Da. Și ce mai tipic de Arad? E o mis. E o mis gospodină. Nu gospodină. Da, chestia aia trebuie să se răcească foarte bine, să ajungă la temperatura camerei, că altfel ne topește untul și noi vrem. Da, lasă-o în pace să absorbă în foaia sfărâmată tot lichidul din jur, să se răcească și pe urmă spumăm untul cu zahăr pudră și amestecăm chestia aia rece în el. Primul mix, acest, cremă, sirop, / salam de biscuiți. da, s-a răcorit, așa că vom continua cu restul cremei. Am pus 250 de grame de unt aici într-un bol. Vom adăuga și zahărul pudră și le vom bate bine cu mixerul. Trebuie să fie spumos și să nu mai simți zahărul, teoretic. Ajunge, zic, 2-3 minute. Am bătut cam 2-3 minute, trebuie să fie spumos și să fie dizolvat zahărul, care oricum avem noroc că este zahăr pudră. Poți gusta. Cum e? Ok? Un zahăr. Cum luăm din compoziția principală din salamul de biscuiți, tot câte punem în bucăți. Da, o lingură. Începem. Și mixăm scurt. Și mai punem o lingură. Mai mixăm un pic. Și la ultima tură treci la spatulă, ca să rămână și bucățele de blat. Știi că e fain? Să se simtă prin cremă. Atunci împart ce mai e aici Pune în două. tot acum, ce mai rămas, pui tot. Și nu mai faci cu mixerul, ci cu spatula. La cotin cremă e fain să apară și bucățele mici, așa, de foaia aia sfărâmată, să nu fie o pastă tot. Iar acum vom folosi spatula ca să amestecăm. Mai bine mai vedem și dacă a mai rămas buzunare de unt neamestecate. Și cam asta e crema. Revenim la montarea prăjiturei cote. Bun, avem aici tot ce ne trebuie ca să facem prăjitura cote să existe. Avem crema, care, dacă vedeți chestii care seamănă cocoloașe, nu sunt cocoloașe, sunt bucățile din blatul care a fost pus în cremă și foile. Iar acum, haideți să umplem prăjitura. E un singur strat de cremă între două foi. Sfatul este să umpleți prăjitura imediat după ce ați făcut crema, cât timp untul e moale. Deci nu trebuie dată crema la frigider, că pe urmă trebuie să stați o oră să se înmoaie din nou. Iar acum vom pune cealaltă foaie deasupra, cu grijă. Deci cu grijă, și dacă se rupe, asta e. Și așa bine cu decor deasupra, așa că nu au stres. Și gata. Perfect. Au, foarte ușor o apeși. Pune hârtie de cop deasupra. Pun chiar hârtia ei. Chiar hârtia ei până. Să dăm la frigider acum. Vreo 2 ore cel puțin să se întărească crema. Iar acum haideți să începem încet încet să facem decorul pentru prăjitura cote cu blat sfărâmat. Avem aici principal cam 2 etape. Vom face o bezea elvețiană. Prima fază avem aici 4 albușuri și 200 de grame de zahăr tost și un picuț de zeamă de lămâie. Iar pentru decorul final avem o tablă de ciocolată neagră și vom face bucățele, cum se zice, shavings. O să o radem cumva, las că ne mai gândim noi cum, pe răzătoare sau cu pillerul de legume. Bezea o vom face pe baie de abur. Avem aici un termometru ca să ducem oul la 74 de grade Celsius. La ce temperatură este sigur pentru a fi consumat. Și haideți să începem. În bolul cu zahărul punem albușurile și zeama de lămâie. Ce rol are lămâia sau acidul în general? De stabilizator pentru bezea. Putem pune și oțet, o linguriță. Dar acum facem cu un pic de lămâie. Și asta e cea mai stabilă formă de bezea, asta elvețiană, pentru că trebuie doar amestecat. În ea nu batem. O să vezi în câteva minute compoziția aia de albușuri cu zahăr și lămâie, o să-ți ajungă la 74 de grade și pe urmă o batem cu robotul. Da. Da, pune și încălzește. Pe vremuri prăjitura cote se făcea cu spumă crudă. Eu n-am niciun fel de rezervă.
Căci noi și maioneză o facem cu gălbenuș crud, știi? Se bătea spumă pur și simplu din albuș cu ouă și se punea. De-aia nu e foarte stabilă, se lasă, știi? Și dacă o ții în frigider, o zi, două, începe să se dezumfle spuma, aia nu mai are ținută, curge, se separă. Pe lângă aspectul de igienă alimentară, că da, ouăle zgătite, apare și partea estetică. Arată mult mai bine prăjitura cu spuma asta. Momentan este încă rece, dar deja când va începe să încălzească, punem și termometrul. Urmărim termometrul. Momentan suntem la 61 pic de grade și când ajunge la 74, tragem de pe foc. A ajuns la 74 de grade, deci putem să oprim și o transferăm în bolul robotului. Iar acum am echipat robotul cu atașamentul corespunzător, adică cel de bătut spumă, și vom bate 10-15 minute până se răcește compoziția. Și revenim. Spuma s-a bătut, s-a și răcorit între timp, complet. Așa și trebuie. Să vedem. Perfect. Exact cum trebuie. Am scos prăjitura de la frigider. Un munte de spumă ai acolo. Da. Să-i dăm bătaie. Acum am terminat de netezit. Iar acum cu acest piaptăn îmi face niște dungi. Fac așa drepte? Drepte. Puteți să o lăsați așa, că arată bine oricum și mai vine ciocolată pe ea, dar trage niște ștraife. Așa la suprafață. Iar acum vom rade niște ciocolată. După ce am decorat prăjitura Coty, am pus-o la frigider un picut, am scos-o, iar acum a venit timpul să o tăiem și să o pregătim pentru servire. Cel mai simplu este să o tăiem în secțiuni de acestea mai mari, ca mai apoi să putem alege cât de mari dorim să fie feliile și alte chestii de genul. Sunt fie nici foarte mare. Mai bine mai mică decât prea mare. Da. Prăjiturile elegante se servesc în porții mici. Mai bine mănânci două. Între tăieturi ștergem ca să nu mânjim. Marginea o lăsăm deoparte și o mâncăm noi și aranjăm pe platou cu bucățile frumoase. Perfecte, Marley, perfecte, foarte fain le-ai tăiat. Și iată că am ajuns și la finalul acestei rețete. Făcut prăjitura Coty cu blat sfărâmat. Are multă spumă, multă cremă. Sperăm să vă placă. Este o prăjitură pare destul de festiv. E fain de făcut și o să ne prindă bine cum am câteva felii pentru după masa asta. Așa că de ce să nu o faceți și dumneavoastră o tavă, ca să prindă bine și vouă. Nu uitați să vă abonați, dați like, share, să ne lăsați un comentariu, să ne spuneți cum vi s-a părut prăjitura și să ne revedem cu bine și în următoarea rețetă. Ciao!